Cei doi miniștri, parlamentari, șefi de instituții și reprezentanții administrației locale și județene au ajuns la pârtie cu un alai de sănii trase de cai și au fost întâmpinați de o fanfară. Primarul stațiunii Gura Humorului, Marius Ursaciuc, le-a oferit invitațiilor câte o plachetă și o machetă a orașului pe schiuri și a invitat să încerce pârtia și instalația de telescaun. Am început noul mandat la noul minister cu prima vizită iarăși la dumneavoastră ca și anul trecut. Și nu este o întâmplare, nu doar că mi-este drag acest ținut, nu doar că mama mea e din Mălin și vin aici acasă. E aici, nu pot veni fără ea, că aseară am stat acolo. După o scurtă baie de mulțime, Elena Udrea, Sebastian Vlădescu, Gheorghe Flutur și restul invitaților au urcat în telescaun. Singurii care au încercat pârtia de schi au fost însă ministrul finanțelor, Sebastian Vlădescu, și vicepreședintele Consiliului Județean, Daniel Cadariu. Foarte, foarte bună, zăpada bună, pârtia frumoasă, locul minunat. Cam cât de dificil este? E bună. Nu e foarte dificilă, e foarte bună. Se pregătește pentru Da, se poate veni, locurile de cazare, pensiunile, oamenii, mâncarea, pârtia, minunat. A urmat un foc de artificii și demonstrații de schi alpin oferite de jandarmi montani, vânători de munte, salvamontiști și instructori ai școlii de schi din Gura Humorului. Pârtia de schi Șoimul are lungime de aproape 1,5 km, o dificultate medie, a fost realizată cu fonduri europene și este dotată cu instalație de telescaun și tunuri de zăpadă.